Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd care este situația ta în momentul de față și ce urmează pentru tine în următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această citire. Să vedem pe dragoste care este situația. Văd că fie ești o persoană singură în momentul de față, fie pur și simplu ești foarte concentrat pe planul material. Da? Unii dintre voi văd că aveți deja o experiență în dragoste și văd aici că e ca și cum sunteți ca un burlac convins, da? O persoană care este singură, care are tot ce îi trebuie. Pentru alții văd împlinire, da? Din punct de vedere personal. Vă simțiți împliniți în această relație, alții. Totuși, pe de altă parte, văd aici o nedreptate. Unii văd că fie ați fost căsătoriți, logodiți sau ați fost într-o relație serioasă. Ați crezut în cineva, dar văd că acum ați hotărât că e cazul să mergeți pe propriul vostru drum. Un moment în care vă iubiți foarte mult propria persoană, aveți grijă de voi. Hai să vedem ce urmează. Unii vă simțiți singuri în relația de cuplu sau așa ceva. Ce urmează? Un rege de cupe, regele iubirii, o legătură cu o zodie de apă pentru unii dintre voi, rac, scorpion sau pești. Văd aici o întâlnire romantică sau o veste pe care cineva ți-o oferă. Da? Este o persoană care ține la tine, poate să fie o persoană sensibilă, cineva foarte apropiat sufletului tău care dorește să-ți dea o veste. Da? E cineva care se simte foarte atras de tine, cineva care își dorește să te întâlnească, poate să fie o persoană mai sensibilă care tot încearcă să se apropie de inima ta. Iar dacă ești într-o relație, văd că persoana asta, să știi că nu prea vrea să renunțe la tine. Da? Este o persoană mai ascunsă, mai diferită. Bun, 7 de spade. Da? 7 de spade vorbește despre o trădare. Fie cunoști o persoană care a fost trădată sau care are probleme, fie în unele cazuri văd că ai legătură aici cu cineva. E ca și cum cunoști pe cineva sau discuți cu cineva și te simți rău pentru că, nu știu, simți ca și cum înșeli pe cineva. Da? 9 de spade, justiția și roata destinului, o legătură cu zodia balanță pentru unii. Cineva e foarte stresat aici în legătură cu o decizie. Dacă ai legătură cu o persoană care este stabilă financiar, o persoană care consumă multe lichide sau o persoană care este foarte indecisă din punct de vedere emoțional, persoana asta îți poate spune ceva care nu-ți va plăcea. Hai să vedem. 7 de spade. Uite, soarele, da? E ceva legat aici, fie de un copil, fie este vorba despre oficializarea relației voastre, fie pentru alții este vorba despre faptul că această persoană îți va spune că are niște probleme, da? Probleme în viața sa, în general vorbind. Însă văd aici niște adevăruri care vor ieși la suprafață. Persoana asta stă de mult timp și se gândește dacă să mai continue în povestea asta sau nu. Analizează foarte profund o situație. De asemenea, văd o veste pe care această persoană o primește de undeva de la distanță, legată de muncă și care poate să nu fie chiar atât de pozitivă. Mai văd o legătură cu zodia Fecioară pentru unii dintre voi. Steaua, o legătură cu un vărsător. Aici văd că se clarifică povestea voastră, da? Se clarifică povestea voastră. Însă e ceva ce nu îți place. Posibil să se clarifice situația într-un mod în care, știu eu, tu nu ești foarte mulțumit sau mulțumită. Hai să vedem puțin despre ce este vorba. O veste pe care o primești pe internet pentru unii. Da? Uite, persoana asta îți spune un secret sau găsește o soluție la o problemă. Da? Este o problemă pe care o are de foarte mult timp aici.
o situație în care persoana asta suferă. Soluția ține de cariera sa, da? Sau ține de o decizie oficială pe care o va lua. Veți discuta oricum despre acest aspect, da? Și uite, e ceva legat de o transformare, legată de casă, de familie, de un loc de muncă. Hai să vedem și îngerii romantici ce îți spun în situația asta. Ok. Banii sunt o problemă între voi sau sunteți uniți prin muncă, prin bani? Pentru că, uite, eu văd aici că cineva se întoarce din trecutul tău, da? Și, de asemenea, mai văd aici că trebuie să-ți păstrezi mintea deschisă, da? Sau tu sau cealaltă persoană. Pentru că văd totuși aici un blocaj legat de un copil sau un blocaj legat de un proiect, da? Da, puteți să aflați că persoana asta are probleme cu un copil, cu un proiect, are ceva anume, da? Însă totuși văd că ți se spune că da, acesta este sufletul tău pereche. Deci persoana asta îți dă o veste aici care te va surprinde, da? Hai să vedem pentru tine cum va fi vestea. Pentru tine nu va fi o veste chiar atât de bună, va fi o veste care îți va crea confuzie, da? Foarte multă confuzie. Dar mi-apar doi bărbați. Acum, nu știu. Îți va crea confuzie. Dacă ești bărbat, vezi că mai este cineva, da? Și e o situație legată de casă, de familie, niște vești din partea unei femei, mai văd. Deci, pentru tine e ceva ce inițial nu îți place, dar te ajută să-ți clarifici situația. Pe bani, văd aici, uite, un contract, o înțelegere pe care o faci cu cineva anume. Mergi și cumperi ceva de undeva, o legătură cu zodia Taur, Fecioară, Capricorn, pentru unii dintre voi. Fie ești la un loc de muncă unde te înțelegi bine cu șeful sau îți place ceea ce lucrezi, te înțelegi bine cu colegii de la muncă, pentru unii dintre voi. Însă văd aici o oarecare relație toxică pentru alții, da? Noutăți plăcute, vești bune care apar din punct de vedere profesional, dar și financiar. Uite, vești care îți vor crea foarte mari emoții și apare acel element care ție îți lipsea și care te scoate din blocaj. Fie un blocaj financiar, fie reușești să rezolvi ceva legat de muncă aici. Poate să apară o dragoste la muncă sau o noutate plăcută din acest punct de vedere. Undeva la o vreme de seară pentru unii dintre voi. Momentan este ceva ce nu prea înțelegeți, dar este ceva stabil. O persoană care vă poate ajuta și vă poate fi alături, da? Și are legătură cu o pasiune pe care voi o aveți, cu ceva ce vă place foarte, foarte mult. Hai să vedem care este sfatul oracolului pe carieră pentru tine. Uite, niște mesaje pe care le primești, niște vești, e-mail-uri, apeluri telefonice, care îți vor aduce foarte multă pace și liniște, da? Și liniște. Niște schimbări care apar la muncă. Și hai să vedem surpriza. Care e surpriza pentru tine? De unde vine surpriza? Despre ce-i vorba? Surpriza vine printr-o revedere, printr-o discuție clarificatoare. Surpriza vine printr-o discuție sinceră. Stai cu cineva la masă și hotărăști ceva. Este ceva legat de o problemă a unui șef sau o problemă a unei persoane cu autoritate asupra ta. Aici văd că persoana asta suferă foarte mult sau persoana asta te-a făcut să suferi foarte mult și aici să știi că se ia o decizie, se face dreptate. Mai exact este, uite, împărăteasa, e ceva legat de o femeie. Unii puteți avea legătură cu o zodie venusiană, Taur sau Balanță. Da? Surpriza este legată fie de o femeie, fie de confortul tău, dar simt aici că e vorba de o situație tensionată, care pe neașteptate se rezolvă. Împărăteasa, uite, surpriza vine printr-o noutate, fie o nouă persoană pe care o cunoști, o prietenie pe care o închegi sau
poate avea legătură cu o noutate materială, o nouă casă, o veste legată de un nou început. O întâlnire cu o femeie, văd aici. Și niște discuții foarte pozitive. Îți va fi teamă, dacă ești bărbat vezi că apare altcineva. Dar uite, e asul de bâte care îmi spune mie că tu vei avea mai multă speranță în urma acestei discuții. Te simți mult mai sigur pe tine. Da? Și e ceva ce are legătură cu o relație ascunsă, cu un suflet pereche, sau e ceva ce are legătură cu un copil sau cu persoana iubită. Dacă ești bărbat, e clar aici că poate să apară cineva sau poți să primești o veste bună din partea partenerei, dacă ești într-o relație. E ceva ce ție îți va aduce foarte mult câștig financiar, dar văd aici și un succes legat de un examen sau legat de studii. Cavalerul de cupe vine cu o ofertă de dragoste către tine, stresat, vine cu o ofertă de dragoste și este și obosit. Da? Deci în sfârșit se clarifică aici o situație. Hai să vedem ce este cu acest nou început, ce are legătură. Bun, este ceva foarte stabil, deci decizia aici care se ia este extrem de stabilă, este foarte bună și este ceva ce tu ți-ai dorit foarte mult și discutăm despre niște schimbări foarte mari. Schimbări foarte, foarte mari. Care, uite, țin de bani, de abundență, împlinire, te vei simți mai sigur pe tine. Apar vești extraordinar de pozitive. Poate să fie vorba despre un proiect, despre un copil, un examen, deci lucruri interesante. Da? Și va fi nevoie să mai studiezi ceva. Da? Sau este o situație care te va încânta. Și vei lua o decizie sau cineva ia o decizie. După acest nou început, după această noutate, această veste, văd aici foarte multă încredere în tine. E ceva ce o să dureze foarte mult timp. Da? Hai să vedem și oracolul ce spune. Sau s-a întors o carte. Deci tu vei fi protejat în această situație. E o situație din care tu vei ieși extrem de bine. Da? E ceva legat de zona spiritualității sau e ceva ce se întâmplă ca prin magie. Uite, ți-ai pus tu o dorință și acum uite că apare rezultatul. Ești protejat de ceva negativ, văd eu aici, da? Și uite, găsești o soluție, ți-am spus. Găsești o soluție și ceva se deblochează. Uite, are legătură cu o relocare, cu un nou început, cu o alegere. Da? E ca și cum ai avea o discuție cu cineva, în urma căreia se clarifică multe probleme. Să vedem și îngerii ce-ți spun, că pentru unii e pe dragoste povestea. Chimie și atracție. Da? Chimie și atracție, foarte interesant. Deci surpriza vine printr-o întâlnire, printr-o mărturisire pe care cineva ți-o face. Și mai avem mesajul căsătorie, oferă-i aceste relații o șansă prin flirt. Tot timpul trebuie să flirtați. Da? Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.